Bună ziua la toți! Din nou suntem la stupină, lucrăm. Arată încolo. Ne uităm care e situația, cum e cu puietul. La moment, așa, 5-6 rame, 7. Puietul e frumos. Adăugăm câte o ramă, unii câte două. Le dăm sirop. Polen la picară frumos. Merge treaba bine. Aici e o familie pe 6 rame. Vedem cum se prezintă la moment. Acum, anul trecut, pe data asta, erau mult mai frumoase. Asta e după diafragmă. Anul ăsta puțin mai târziu cu dezvoltatul. Prima ramă de lângă diafragmă, cam așa arată, cu puiet, căpășită. Așa. Puiet toată, căpășită. Se vede? Larvar, ouă, la fel. Din margine în margine. Căpășit. Frumos, îmi plac. Îmi plac, dacă tot normal, să fie vremea să fie bună. Dovedim poate până la salcăm să le facem. Să fie pregătite de cules. La fel. Larve, ouă. Căpășit. Asta e a 5-a ramă cu puiet. Ia să vedem a 6-a ce are. E grie. A 6-a are larve așa puțin. Aici păsturul bătut, polen. Polen, miere. La fel, miere, polen. 5 rame cu puiet. Frumos. Cam așa. Nu opri, nu opri. Stai dacă. Am pus pauză că am adus o ramă. Dacă cam așa. Cam așa. Sparg cuibul. Deja e cald. Albene mult. Stau pe diafragmă. Și pe asta încă o pun alături. Are miere pe ea. Dacă din 6 rame l-am făcut pe 2, 4, 6, 8 rame. Și îi punem acum un pachet de sirop. Și vreo 700 de grame de sirop. Sirop invertit. Nu se strică ca mierea. Și cam așa se prezintă o familie de albine, așa, pentru cele mai, așa spunem, mai bune. Sunt 5, 6, 7 rame. Numai bine vă doresc.